Bre, tată, mă auzi? Da, bre, mă aud, bre, dar iau pe colegii lumatale de pe dealul Golgota, bre, aud. Bre, tată, Sergent Vulpe Pavel din cadrul Departamentului de Poliție Blecoată. Încântat, domnul Vulpe. Noroc, bre, noroc. Ai efectuat un acțiune, bre, tată, de tip filtru? O să vă rog să-mi prezentați un act de identitate dacă Da, bre, da. Ce asta este, mă? La matale, bre, domnul ofițer. Care domnul ofițer, bre, tată? Lonocotede, sau ce ești matale, bre? Caporal? Sergent, bre, tata. Sergent. Eu le încurc, bre, astea mereu. Eu mereu cred că ofițerul e Iisus, bre. Nu, bre, tata, invers. Da, invers, tata, da. La că le țin minte, bre, data viitoare. Da, bre, tată, ce faceți cu... Da, bre, acele... bre, mai trag și eu, bre, câte una acum, bre. Dar știți că nu e voie să le dețineți, bre, tată. Bre, nu-i voie să am? Școli fumez, bre. Bre, iartă-mă, bre, de data asta. M-a controlat domnul, că sunt liber. Mă duc, bre, și le arunc, bre, în care tomberon? Păi dacă mi-a făcut domnul bre, mi-a zis că sunt liber, la ce mai... Bre, tată, din păcate, un pic am trezit că v-am prins cu ele. Ele matale, bre. Bre, ne-am Vulpe, dar niciunul, bre, n-ai voie, bre? Nu, bre, tată, nu. Aoleu, și ce mă fac în viața asta, bre, că nu pot sta fără ele, bre. E handicapat. Au, bre, ușor, bre, nu vezi că sunt cătușat, bre, mă duc la pușcării. Vrei să mă omori? Nebun, bre, ăștia, bre. Domn caporal, dânsul avea la el 2 jointuri, un plic cu heroină. Da. Da, bre, și am mai avut un plic, bre, l-am tras prin nas, bre. Ai tras, da, bre. Tu crezi că... Al dracului ai tras, că ne-ai văzut pe mână? Mă, de ce crezi, bre, că s-a așa fericit, bre?